Salut! Numele meu este Victor, sunt din Oradea, iar cocktailul meu se numește Red Snow Royal. Pentru această băutură, ingredientul de bază va fi Finlandia Vodka Classic, în cantitate de 30 de ml, în care voi dizolva 20 de grame de miere. Datorită volumului de alcool mare, mierea se va dizolva relativ ușor și rapid. Cu puțin ajutor, iar acum voi prepara rodile proaspete. Împreună cu un coniac, am ales XO de la Remy Martin pentru aroma sa puternică. Voi folosi doar 5 ml. Voi încerca să obțin cât mai mult suc din fruct. Rodile sunt puțin acrișoare, de aceea am ales mierea ca să echilibrez gustul băuturii. Iar acum voi combina aceste două ingrediente. Iar pentru un shake puternic, voi omogeniza băutura. Băutura se servește într-un pahar Collins, peste gheață pisată. Prin metoda Fine Strain. Nu vreau impurități în băutură, semințe de la fruct. V-ați dat seama și din numele băuturii, Red Snow Royal. Voi termina cocktailul cu un top de Prosecco. Iar ca și garnish voi folosi fructele de rodie. Băutura se servește cu un pai. Enjoy!